Asta punem aici, adică și pe asta. Uite și asta, zi, mama e? Mama e? Uite, pe astea le-am vopsit eu personal. Eu le-am vopsit, eu personal. Și acum explică-i tu singurică. Cum le-ai vopsit, da? Da. Zi, cum? Cum? Ia, spune-o tata aia cu o dată. Zi cu mănuși, cu vopsea, zi tu că ți-aduce aminte. Mănuși cu vopsea. Păi altceva, mai mama, arată, ia să vedem noi aici, că eu vreau să-i arăt lui mama eu ouțele astea așa toate frumoase, foarte frumoase sunt ouțele astea, mama e. Și povestește tu mami lui mama Uite, e. eu le-am vopsit. Eu le-am vopsit. Păi și ce ți-ai cu pus? tataia le-am pus atipilduri. Și cu astea, cu tata am pus acipi. Ia tușește tu puțin. Așa. Și spune-i, te rog frumos, lui mamaie, cum ți-ai pus mănușile, cum ai vopsit ouțele, cum le-ai pus în apă. Le-am pus în apă. Zi, prima dată le-am fiert. La fel. S-au rățit un pic. Să le țit un pic. Se putea lucra cu ele. Așa. Și zi mai departe. După aia? Ce-am făcut? Vopsit stau. Păi da, dar cum le-am vopsit? Ce-am pregătit înainte? Am culat Păi culori, așa? Spune. Ce culori? Am făcut culorile. roșu, verde, Și verde. roșu. Așa. După aia ce am pus pe mâini? Mănuși. Păi spune lui mama acolo, am pus mănuși pe mâini. Am pus mănuși pe mâini. Ca să nu dăm pe la nas Ca să nu dau pe la nas. și la curică. Ce să dai pe la naș? Vopseaua aia că e o travă. Vopseaua aia, că e o travă. Ei, nu e chiar o travă, tata Ai bine, dar ăsta... o străochi. Să vorbească mai nuanțat, tata ăsta, așa. Așa, nu nici o cănică să-ți fac, da? Așa. Și mama e zis, am vopsit și pentru tine ou. Și pe tine. Ia arată-i lui mamaie care este oul ei, pe care îl dai ei. Ia, uite-te de aici. Pe De care acolo. îl vrei. Cel mai, Alege un ou care vrei tu. cel mai frumos ouț vopsit de tine. Ăla. Ia, Asta. ia, uite, Mama, mama. asta e personal pentru tine. E personal pentru tine. Cred că Băi, iubesc mult, mult de tot. Te iubesc mult, mult de tot. Și pe cine mai iubești? Pe tata e? Păi nu, zi mai departe, pe cine? Pe petuci? Păi zi tu știi, nu știu. Pe petuci? Păi uite acolo și spune mama, mama, eu mai iubesc pe cine? Mă iubesc pe cine? Mai trebuie. păi spune-i persoanele pe care le iubești tu, Mama, mami. eu iubesc pe. Eu iubesc pe mama. Așa. Și pe cine? Pe tata e? Mai departe. Pe petuci. Și pe toți. Și pe cine mai iubești? Pe Oana, pe David. Așa. Și pe taticul nu? Da. Așa. Și mai e o doamnă. Mai- Care o cheamă. Cum o cheamă pe doamnă? Nu știu. Pe ce doamnă mă iubești tu? Pe Soraina. Nu. Hai. Mai trimite cum am vorbit la telefon? Pe cine mă, mami, O mă? doamnă. Nu mai țin minte. Ți-a dat-o mami să vorbești cu ea la telefon? Da. Andreea? Așa. Știi când ai fost astăzi? Am văzut, lasă-mă nimic. Și când am fost, zic când ai fost la mare, Am fost la mare. am iubit pe cine am iubit și iubesc acum. Am luat unul roșu pentru Asta, mama. pentru mama aia, da. Asta spart. Sigur că da. Asta chiar Și din ia zi Din ăsta, Greceală, e da. ăsta pentru nenea Baiona, Pentru nenea Baiona. de la Castelion. De la Castellion. Că-l iubesc și pe el. Că îl iubesc și pe el. Bravo. Bravo! Gata, eu închid. Hai, faceți la revedere! De la revedere, La revedere. un Paște fericit. Un Paște fericit. Ala!